Astăzi Florin ne va arăta cele mai grele scheme cu kendama pe care le știe. Așa. Unul dintre că schemă foarte ușoară. Geamă. Mamă, ce schemă! Doi. O să începem cu niște etapuri de buget. Da, scuzați că pot să am simțit. Cele mai mișto tapuri. Da. Bun. Așa. A treia. A treia. Young pick-up. Așa. Mamă, ce șmecher. Bă, dar eu eram camera bună. Da, și mă, Luca, că-ți dau cu Young Spike. Scuzați, Young Spike, o să ne simțim. Ce aproape era să iasă mâncață și nu l-am prins. Ue, Așa. așa am făcut. Cel mai mișto Young Spike. Dăm așa. Dăm swing pick-up. Da. Scuzați că, na. Ștefan mă enervează aici de față. Bă, Ștefan, dă-te mai încolo. Ești la Da. televizor! Bun, ce părere aveți de schemele lui Florin? Spuneți-ne în comentarii cele mai mișto scheme care le-a dat Florin. Ce părere aveți de ele? Faceți stop voi, care sunt cele mai grele. Și acum vă arăt eu o schemă. Bă, băieți, Ia, stai. iertați-l pe șane, îl vai slab de felul lui. Da, mă, ia. Aha, se compară, ziceți în comentarii.